Salutare tuturor, eu sunt Darius Valentin și bine ne știu un episod de Geometry Dash. Doamne, de când așteptam momentul ăsta să ne jocul acesta. Hai să dăm play, am făcut noi în episodul trecut levelul 4, 5 și acum suntem la Get Let Go. Da, m-am grăbit aici. Și mi-e atât de greu. Ok, haide că revin imediat. Haideți că am terminat-o. Acum trecem la jumper, ia. Stați că revin imediat. Ok, haideți că am terminat-o și pe aceea. Am terminat-o în aproape 10 minute. Bun, mi-a luat o grămadă de timp să mă antrenez să văd despre ce vorba. Trecem la Time Machine. Stai un pic. Stai că nu am uitat. Stați că revin imediat. Ok, haideți că am revenit. Trecem la a noua hartă. Stați că revin imediat. Ok, haideți că am revenit. Am terminat-o și pe aceea. Deci acum suntem la X-Step. Hai să ce ne așteaptă. Stați că revin imediat. Ok, haideți că am revenit. Acum trecem la plafon. Ia să vedem. Ce n-are harta asta? Că nu mă pricep aici. Da, un pic. Bă, dacă vă uitați la mine, nu e așa de ușor. Și da, trebuie să fac. Că nu înțeleg. Nu înțeleg ce e aici. Stați că revin imediat după ce te îmbrăc. Ok, haideți că am terminat harta aia, deci m-am chinuit peste o oră. Și în episodul acesta, ok, mai avem două hărți, hai să vedem ce e asta. Ok, va trebui să sar aici. Ok, stați că revin imediat, Ok, haideți că am revenit și mai avem ultima hartă, hai să trecem și pe asta. Ok, stați că revin imediat, și am ajuns la Coming Sun, deci am terminat aproape toate hărțile. Hai să mai jucăm noi asta, hai să mai jucăm harta asta, pentru că îmi place foarte mult. Stai, nu asta, nu asta, nu asta. Nu asta, asta. Că, na. Îmi place muzica la asta. Să vă arăt finalul la el. Pac. O să fie destul de greu. Acum ne pune doar la încercare, dar o să fie mai ușor pe viitor. Dar mai încolo o să fie destul de greu. Pac. Oh my god. Am urmat 3 acolo, nu mă descurc eu. Și transpiră mâna pe telefon. Am emoții, nu știu, am emoții și pur și simplu nu știu să mi le controlez. Am emoții că nu m-am jucat niciodată jocul ăsta și parcă am emoții că o să-l termin, dar nu o să-l termin. Că e destul de greu, deci l-am terminat odată, a doua oară nu mai pot să-l termin, m-am chinuit a doua oară să-l termin, dar, adică prima oară m-am chinuit, dar a doua oară n-am mai avut cum. Deci da, nu știu,
nu știu cum vi s-a părut episodul, am oprit de multe ori filmarea, știu, dar na. Până m-am antrenat eu aici să fac, să nu știu ce, poate, nu știu, vom mai juca jocuri de genul acesta, nu știu, vedem. Ia, putem schimba muzica aici? Nu. Bun. Deci, sper că v-a plăcut episodul, cam atât a fost și cu seria asta de Geometry Dash. Nu știu, să-mi spuneți mie în comentarii dacă v-a plăcut sau nu. Sper că v-a plăcut, nu sperăm, că nu suntem doi aici. Sper că v-a plăcut episodul, vă mulțumesc pentru atenția acordată și ne vedem data viitoare. Pa, pa!